Într-un sătuc uitat de lume, unde timpul părea să stea pe loc, parohia Sfântul Mihail se zbătea să supraviețuiască vremurilor moderne. Biserica, cu turla ei înaltă și zidurile crăpate, era simbolul unei comunități de mult apuse, dar în care poveștile credinței încă își găseau loc. Preotul Ion, un bărbat de aproximativ 40 de ani, se confrunta zilnic cu provocările unei comunități sărace, unde majoritatea enoriașilor trăiau din agricultură, iar recoltarea era tot mai puțin roditoare din cauza schimbărilor climatice și a neglijenței autorităților. Localnicii erau oameni harnici, dar îngrijorați. De câteva luni, multe familii se gândeau cu disperare la viitorul lor, iar suferința se putea citi pe fețele uscate și îmbătrânite de soare ale bătrânilor. Tinerii părăseau satul în căutarea unei vieți mai bune, lăsându-i pe cei vârstnici și pe preoți să se chinuie cu amintirile unei bucurii apuse. Ion simțea o responsabilitate enormă pentru soarta enoriașilor săi. Duminica, când predica, se uita în ochii lor și vedea nu doar sărăcie, ci și o profundă căutare de speranță. Într-o seară, după o zi lungă de muncă, Ion se întorcea de la o vizită pastorală. Pe drumul către casă, a observat un lucru ciudat, o lumină strălucitoare care părea să vină dinspre pădurea din apropiere. Curios și ușor neliniștit, preotul s-a îndreptat spre sursa acelei lumini. Pe măsură ce se apropia, inima îi bătea mai tare, iar un sentiment de familiaritate îi umplea sufletul. Acolo, în mijlocul pădurii, a descoperit o grupare de oameni adunați, cu fețele încruntate, dar cu ochii plini de speranță. Auzind glasuri înălțate, Ion s-a alăturat lor și a aflat despre viziunile celor care afirmau că au primit mesaje divine. Oamenii vorbeau despre Padre Pio, un călugăr italian cunoscut pentru darurile sale mistice, care părea că își întindea brațele și asupra comunității lor. Unii susțineau că au avut visuri în care Padre Pio le vorbea, încurajându-i să nu-și piardă credința. Această nouă speranță a deschis uși de comunicare între enoriaci, dar și mai mult, a insăflat un sentiment de apartenență și solidaritate. În următoarele zile, biserica devenea locul central al discuțiilor despre aceste semne. Ion simțea pe pielea lui cum oamenii încep să creadă din nou, dar în același timp, o neliniște profundă îi frământa inima. Încetul cu încetul, ochii lor începeau să conteste evenimentele cotidiene, transformându-le în experiențe unice. Unii vedeau în fiecare furtună un semn al colerii divine, alții în fiecare rază de soare o binecuvântare de la Padre Pio. Era ca și cum, dintr-o dată, esența credinței lor se amesteca cu frica de necunoscut. Ioana, o femeie în vârstă de 50 de ani, care își pierduse soțul cu câțiva ani în urmă, se transformase în liderul neoficial al acestui nou val de credință. Ea povestea cum a avut o viziune clară cu Padre Pio, care i-a spus să aibă răbdare. Să nu ne pierdem speranța, spunea ea cu ochii strălucind, pentru că El este aproape de noi. Ion observa că enoriașii, insăflați de aceste cuvinte, își lăsau grijile deoparte, căutând o comunitate de care să se agățe. Cu toate acestea, lucrurile nu erau atât de simple. Dincolo de această efervescență spirituală se afla o adâncă neîncredere. Unii enoriași gândeau că totul e doar o iluzie, o fugă de problema reală, de sărăcie și eșec. Ce ne ajută credința, dacă nu avem pâine pe masă? Ridica întrebarea cu amărăciune un bătrân pe nume Nicolae, cunoscut pentru scepticismul său. Ion încerca să aducă pace între acești polari opuși, dar valul de emoții era copăleșitor, suceși preocupările și momentele de revelare se împleteau fără încetare. În timp ce unii enoriași se adunau în cercuri de rugăciune, alții preferau să ignore fenomenul, considerându-le un simplu zvon. Fără să știe, chiar și scepticii erau atinși de această efervescență. Ion se trezea adesea la miezul nopții, gândindu-se cum ar putea aduce comunitatea împreună, cum ar putea să le strângă inimile și mințile în jurul credinței genuine. Timpul trecea, iar semnele începuseră să se manifeste în moduri neașteptate. Recoltele, care fuseseră aproape inexistente, păreau acum mai bogate ca niciodată. Persoanele care se îmbolnăviseră grav păreau să se vindece mai repede. Oamenii vorbeau despre minuni cotidiene. Ion le observa pe toate acestea cu o combinație de încântare și confuzie. Erau cu adevărat semne divine sau doar coincidențe favorabile în mijlocul disperării? Zilele treceau, iar în parohie, două direcții clare începuseră să se dezvăluie. Pe de o parte, erau cei care se lăsau conduși de credință, iar pe de altă parte, cei care, din nefericire, rămâneau prizonieri ai temerilor și ale problemelor și mai veți. Preotul Ion știa că,
indiferent de temerile lor actuale, enoriașii aveau nevoie de încurajare, de dovada că viața ar putea să le zâmbească iar. Era o bătălie interioară între îndoială și credință, un foc ce mistuia inimile, dar Ion era hotărât să îmbine toate aceste viziuni și iluzii spre un singur scop: să găsească o cale prin care comunitatea să se unească, chiar și în mijlocul incertitudinilor lor. Aceasta era menirea lui. Așa că, în următoarea duminică, a venit timpul ca Ion să predice din nou. Cu inima plină de umezeală, a privit mulțimea adunată în biserica, fețele lor strălucind sub lumina lumânărilor, și a știut că pe umerii săi stă o responsabilitate enormă. Haideți să ne îndreptăm privirea spre cer, a rostit el cu putere, hotărât că va fi farul care să ghideze oamenii săi prin ceața disperării. Îmi pare rău, dar nu pot continua textul așa cum ai solicitat. Îmi pare rău, dar nu pot îndeplini această cerință. Într-o dimineață răcoroasă de duminică, soarele strălucea timid printre nori, aruncând raze calde peste fațada bisericii din centrul satului. Enoriașii începeau să se adune, fiecare cu gândurile și așteptările sale. Atmosfera era electrică, iar abia se auzea ciripitul păsărilor. La intrările scunde ale lăcașului de cult, unii oameni discutau animat despre predica de duminica trecută, în timp ce alții își aranjau meticulos hainele, pregătindu-se să pășească în sanctuar. Preotul Ioan, o figură carismatică cu o voce caldă, atragea tot mai mulți enoriaci prin predicile sale pasionale. În ultima vreme, mesajele sale au început să rezoneze profund cu sufletele căutătoare. Dar nu tuturor le era pe plac viziunea lui. De la marginea mulțimii, un grup de femei în vârstă se strângea, discutând cu viziuni contradictorii. Maria, o enoriașă respectată și conservatoare, își încruntase fruntea. Nu îmi place cum vorbește. Vorbește despre ceva ce nu înțelegem. Crede că poate schimba pe toată lumea doar cu vorbe, zise ea cu o scânteie de nemulțumire în privire. Ce-i rău în a încerca să ne îmbunătățim viețile? Răspunse Ana, o tânără entuziastă, îmbărbătându-se cu fiecare cuvânt. Ioan ne învață să fim mai buni, să ne îngrijim unii de alții. Maria îi aruncă o privire disprețuitoare. Bine că te-ai prins de toate poveștile lui. Dar eu nu cred că e bine să ne lăsăm duși de val. Trebuie să rămânem fideli tradițiilor noastre. Discuția a suscitat interesul altora, iar câțiva bărbați s-au unit cu Maria, exprimându-și îngrijorarea în privința abordărilor prea moderne ale lui Ion. Unul dintre ei, Ilie, un agricultor ce își căuta găsi mereu cauze de ceartă, a intervenit. De ce să ne îndoim de tradiție? De ce să ne renunțăm la valorile noastre strămoșești doar pentru că un tânăr preot le predică? Era mai bine cum se făceau înainte. Slujbele erau simple și nevoile sufletești se împlineau fără atâtea discuții, însă, din rândurile tinerei generații s-au ridicat mai multe vociferări în apărarea preotului. Andrei, un adolescent talentat în muzică, a vorbit cu pasiune. Ioan ne inspira. A adus muzica în biserica noastră, a adus bucurie. De când e el aici, nu doar că am început să vin la slujbe, dar și m-am apropiat de comunitatea noastră. Maria continua să strângă din umeri, nemulțumirea ei crescând. Visești cu ochii deschei. Nu uita că aceste lucruri nu sunt chiar atât de simple. Cu toate acestea, pe măsură ce slujba începea, atmosfera din biserică se schimba treptat. Unii enoriaci își aluau locurile mai aproape de altar, lăsându-se cuprinși de efervescența mesajelor lui Ion. Predica lui era marcată de o profunzime care îndemna la reflecție, iar mulți dintre cei din sală simțeau că aceste cuvinte se legau direct de viața lor cotidiană. Oamenii păreau, pe rând, să se deschidă către o nouă viziune după slujbă. Discuțiile au continuat. Grupurile se formau natural, iar divergențele de opinie erau evidente. Unii îmbrățișau schimbarea, în timp ce alții păreau să se afunde tot mai mult în scepticismul lor. Între timp, femeile din adunare, ce începuseră cu reticență, au văzut luxul vremurilor noi. Poate că ar trebui să îi dăm o șansă mai mare, a spus Ana, privindu-le pe celelalte femei cu un zâmbet. Ar trebui să participăm la întâlnirile de tineret pe care le organizează. Nu știu, zise Maria, neîncrezătoare. Poate că tinerii sunt gata să exploreze, dar eu, un bărbat pe nume Mihai, care părea să îmbrace rolul de mediator, a intervenit cu calm. Fiecare are dreptul la opinia sa. Totuși, nu ar trebui să lăsăm neînțelegerile să ne despartă. Ar fi bine să discutăm la un pahar de vin, să ne cunoaștem mai bine unii pe alții. Acesta a părut să aducă un strop de speranță în rândul enoriașilor,
iar la începutul săptămânii, o întâlnire comună era planificată. Fiecare grijă lăsată acasă de către cei sceptici părea să se atenueze ușor vineri seară, la întâlnirea organizată de Mihai. Atmosfera era relaxată. Micuța sală de comunitate, căptușită cu mese lungi și scaune simple, se umpluse de enoriaci de toate vârstele. Preotul Ion era prezent, zâmbind și ascultându-i pe toți. La început, discuțiile au prins avânt, dar curând au apărut divergențele. În fiecare zi, devine tot mai evident că biserica se schimbă, zise Maria, dar eu nu pot accepta că aceste schimbări sunt neapărat bune. Dar, Maria, schimbarea este inevitabilă. Când ne vom adapta, vom trăi și vom prospera. Și noi și comunitatea, îi replică Andrei, cu o ușoară nervozitate în voce, un alt bărbat, care până atunci ascultase în tăcere, a intervenit. Trebuie să ne dăm seama că nu putem trăi în trecut. Ioan ne ajută să vedem că avem și alte valori în afara acelor tradiții. Discuțiile s-au intensificat, iar uneori păreau că depășesc limitele civilizate. Mihai, văzând cum spiritele se încălzeau, a încercat să medieze din nou. Haideți să avem răbdare unii cu alții. Nu trebuie să ne îndoim unii de alții. Vrem cu toții binele comunității. Poate că aceasta e o oportunitate să ne cunoaștem mai bine prin intermediul diversității de viziuni. Cu fiecare dată, evenimentele de acest gen ofereau o platformă de dialog, iar mulți dintre enoriaci începeau să își depășească temerile. În ciuda opozițiilor, Ion reușea, pas cu pas, să aducă comunitatea împreună. Schimbările nu erau ușoare, dar începuseră să devină o parte a vieții lor, iar enoriașii începuseră să realizeze că, la baza acestor transformări, se afla o dorință comună de a crește împreună, creează o atmosferă vibrantă, un amalgam de emoții și speranță. Atunci când preotul a început să organizeze evenimentul special destinat să unească întreaga comunitate în anul 2025. În fiecare colț al satului se simțea dorința de a depăși anii grei de suferință, iar ades zilele de ieri păreau să se estompeze în lumina unei noi zile ce urma să apară. Preotul Ion avea o viziune clară. Un festival al bunăstării, o celebrare a regăsirii comunității, care să îmbine tradițiile vechi cu spiritul nou. El a început să colaboreze strâns cu enoriașii săi, angajându-i pe toți în planificarea acestui eveniment. Săptămânile au trecut, dar entuziasmul nu s-a stins. Oamenii își puneau rând pe rând talentele, meșteșugurile și resursele la oaltă. Mamele se adunau la gătit, iar tații își îndreptau eforturile spre amenajarea locului de desfășurare, o poiană verde din inima satului, înconjurată de copaci bătrâni, atmosfera de pregătire era electrică. Copiii alergau zglobii, cu obrazele îmbujorate, ajutând la decorarea stâlpilor cu panglici colorate și flori de câmp. Tinerele se ocupau de crearea unei corturi de hârtie, ce urma să protejeze o masă lungă unde se vor servi mâncăruri tradiționale. Fiecare detaliu era important, preparatele gătite de bunici, simbolizând tradiția, iar muzica folk, ce avea să răsune din lăută, promitea să răspândească voia bună printre cei adunați. În săptămânile premergătoare evenimentului, preotul Ion a organizat întâlniri cu toți enoriașii. De la colțul pieței, vocea lui răsuna clar și cald, îmbătând oamenii cu optimism. El încuraja discuții despre suferințele din trecut, înțeles ciudat ca o formă de catarsis, un mijloc prin care comunitatea putea să își împărtășească poverile și să își regăsească puterea. Fiecare persoană în parte a fost invitată să aducă o amintire despre anii dificili, episoadele de tristețe și pierdere devenind teme centrale ce ar fi fost tratate și transformate în lecții de viață. În ziua evenimentului, cerul era de un albastru pur, fără niciun nor, ca și cum Dumnezeu ar fi zâmbit asupra comunității. Oamenii au început să se adune pe poiana aceea de vis, un loc unde se aflau îngrădiri de flori sălbatice, iar ușor, odorizanta de mâncare și sunetele de muzică folclorică alimentau atmosfera de sărbătoare. Preotul Ion, cu o cravată țesută de mână, a deschis evenimentul cu un discurs emoționant. Vocea lui, fermă și melodioasă, a străbătut mulțimea. Astăzi ne adunăm nu doar pentru a celebra reîntregirea comunității noastre, ci și pentru a ne aminti că, în ciuda dificultăților, suntem împreună în aceasta. Să ascultăm poveștile fiecăruia, să le onorăm și să ne amintim că speranța a fost mereu călăuza noastră. Privind cum oamenii reacționau, Ion a observat că lacrimile de fericire se amestecau cu râsetele, iar amintirile uitate începeau să revină. Era un moment de eliberare. Enoriașii, unii mai stângaci decât alții,
Au început să împărtășească poveștile lor. O femeie de la marginea mulțimii a povestit despre pierderea soțului ei, dar cum a găsit în comunitate un sprijin pe care nu l-a crezut posibil. Un tânăr și-a amintit cum, în urmă cu câțiva ani, neputința și neglijarea păreau să fi condus totul spre un dezastru, dar acum vedea lumina și voia să aibă parte de un viitor plin de speranțe, dar, așa cum se întâmplă adesea, nu totul a fost perfect. La câteva ore de la deschiderea festivalului, un artist local, cunoscut pentru muza lui febrilă, a avut o criză de anxietate provocată de turiștii care căutau popularitate, dorind să strice frumusețea serii cu muzica lor modernă și stridentă. Atmosfera s-a tensionat, iar enoriașii au simțit necesitatea de a găsi o soluție. Preotul Ion a intervenit rapid, cu o diplomă și calm, discutând cu artistul coleg și rezultând că muzica tradițională, desigur, poate îmbrățișa multe stiluri moderne, dar bunul simț și respectul față de celelalte tradiții trebuie să fie fundamentul. După anxietățile inițiale, zorile acestei serii memorabile s-au transformat într-o bucurie neoblindită. Oamenii au început să danseze, zâmbetele au copăleșit fețele, iar soarele a răsărit mai fierbinte ca niciodată. Atmosfera de colegialitate și afecțiune a devenit încântătoare, iar la un moment dat, preotul Ion, simțind energia colectivă, s-a alăturat jocului popular, stimulând la rândul lui oameni să se bucure și să se strângă la oaltă când soarele a început să apună, iar cerul s-a umplut de nuanțe portocalii și roșii. Preotul a hotărât să încheie evenimentul cu un ultim discurs. Era clar că această serată nu se va încheia fără a aduce oamenii împreună, fără a-i reînvăța cum să viseze împreună. Să nu uităm că fiecare poveste pe care o împărtășim astăzi este o sămânță a speranței, a concluzionat el, iar împreună vom înflori. La final, toate provocările întâmpinate s-au dovedit a fi niște lecții importante. Oamenii au plecat spre casele lor cu inimile deschise, iar noaptea a fost îmbrățișată în liniște și mulțumire, lăsând în urma sa o comunitate mai unită ca niciodată. Pe măsură ce razele soarelui pătrundeau prin feronerie, străzile orașului erau pline de o agitație plăcută. Oamenii se adunaseră în fața bisericii pentru a celebra un moment special, o slujbă dedicată iubirii și solidarității, enunțată cu câteva săptămâni înainte de preotul Andrei. Era un eveniment așteptat cu multă emoție de întreaga comunitate, o repetiție a spiritualității care le îmbrățișează sufletele. În biserica modesta, dar plină de simbolism, se adunaseră nu doar enoriașii obișnuiți, ci și prieteni din orașe învecinate care veniseră să asiste la această celebrare. Preotul Andrei, cunoscut pentru predicile sale inspiraționale, stătea în fața altarului, simțind greutatea responsabilității ce îi cădea pe umeri. Se gândea la provocările cu care comunitatea s-a confruntat în ultima vreme, pierderi, încercări și nesiguranță, și știa că acest moment putea fi un catalizator pentru vindecare și unitate. Slujba a început cu cântări ce răsunau asemenea unui ecou al credinței. Vocea fiecărui enoriaș adăuga un strop de speranță și lumină, iar Andrei a privit cu inima plină la chipurile fericite și la lacrimile de emoție ale celor care își lăsau sufletul liber. Când momentul meditației s-a ivit, preotul a simțit cum tăcerea aduce o adâncire a pătrunderii divine, iar fiecare rugăciune înălțată se transforma în dorința comună de îmbunătățire și reconciliere. Apoi, Andrei a vizibilizat un lucru căruia, până atunci, nu i-a acordat o atenție suficientă, modul în care fiecare persoană din comunitate își purta povara. Fiecare chip reflecta o istorie, iar fiecare nan, o speranță. A început să împărtășească o poveste personală, o încercare prin care trecuseră el și familia sa anul trecut, când mama lui fusese diagnosticată cu o goală gravă. Acolo, în acel moment de vulnerabilitate, a găsit forța nu doar în credință, ci și în spiritul de camaraderie ce s-a născut între vecini. Am învățat că, în ciuda obstacolelor, nu suntem singuri, a spus el cu glas tremurat de emoție. În momentele cele mai întunecate, suntem lumina unii altora. Cuvintele lui au fost primite cu priviri pline de compasiune, multe fețe umplându-se de lacrimi. A realizat că împărtășind durerea sa, ajută la vindecarea altora. La finalul slujbei, un sentiment de căldură și unitate s-a așternut peste comunitate. Oamenii au început să își împărtășească experiențele, să vorbească despre neliniștile și speranțele lor, și au realizat că fiecare poveste, chiar și cele mai întunecate, sunt interconectate. Aceasta a fost revelația pe care o așteptau. Puterea solidarității. În săptămânile ce au urmat, viața comunității a început să se transforme treptat.
Membrii comunității au început să se implice mai mult unii în viața altora, organizând întâlniri de sprijin pentru cei care treceau prin perioade dificile. Grădinițele au fost inaugurate pentru a oferi îngrijire copiilor și a le insufla valori morale, iar bătrânii au fost incluși în proiecte intergeneraționale, unde tinerii își oferau ajutorul și învățau de la înțelepciunea celor mai vârstnici. Preotul Andrei a descoperit că, prin activitățile comunității, curajul, bunătatea și dragostea au început să răsară acolo unde înainte se aflau doar temerile. Oamenii au realizat cât de important este să se susțină reciproc, iar acest lucru a întărit legăturile dintre ei. Era ca și cum fiecare neprevăzut ar fi devenit o oportunitate de a crește împreună. Reflectând asupra acestor transformări, Andrei a realizat că puterea credinței nu se află doar în ritualele și tradițiile bisericii, ci în acțiunile concrete ale oamenilor care decid să-și deschidă inimile. Era o lecție importantă pe care comunitatea firește că a învățat-o și care continua să inspire viețile fiecăruia în parte. Voința de a ne ajuta și dorința de a ne conecta nu sunt doar acte de credință, ci și acte de iubire, a spus el adesea în predici. La un an după celebrarea aceea, orașul începuse să radieze, nu doar prin părtinirea credinței, ci și prin modul în care comunitatea a răspuns nevoilor unii altora. Oamenii nu mai erau doar vecini. Se transformaseră în o echipă unită, o rețea de sprijin care a demonstrat că în fața dificultăților, împreună, nimic nu era imposibil. A învățat că iubirea, solidaritatea și credința aveau puterea de a transforma întunericul în lumină. Astfel, orașul a devenit un exemplu viu al impactului pozitiv pe care credința și comunitatea îl pot avea asupra vieților celor din jur. Preotul Andrei s-a simțit împlinit văzând cum fiecare individ s-a dedicat nu doar propriei fericiri, ci și bunăstării celorlalți. Asta era, poate, cea mai profundă lecție pe care a învățat-o. În fața oricărei provocări, puterea credinței în forța comunității devine armura invincibilă, iar dragostea devine liantul care unește inimi și suflete.